6 și de data asta să termina pe Survivor în 3. Da. Cu Tibi, dar Numai că Ariana, numai că Blue Eyes este plecată. Da. Tibi, eu nu înțeleg de ce... Uite aici. Tibi, Așa că mă întorc imediat. Tibi, eu nu înțeleg de ce îi zici Blue Eyes eu nu înțeleg de ce îi zici lui Blue Eyes Ariana. Apoi te confunzi cu o prietenă și seamănă cu ea. Până în episodul ăsta eu vreau să-mi continui casa. Care ca să vrei? Arată jos. Da. Ești am făcut o scăriță până acolo. Nu pasă. I-am făcut scara aia. Mai mic rotă în flash. Nu mă, am făcut scări din ăstea. Amale. Aici vrei tu să mi-o fac. Unde aici jos? Da. E bun și locul ăsta. Bă, dar ce scară avem? Pe acolo. Da, am făcut o mică scăriță. Băi, și mi-e locul ăsta să mor eu. Mai acopăr acolo. În locul ăla, pe ăla. Nu mă, că locul ăsta e bun. Dar nu-mi place chestia aia de acolo. Nu mai știu unde găsiți mie niște căuli. Bine, am văzut. Tibi, liliac. Ce? Din ăla se face magenta. Are ea floare. Super. Ia-l, să mie îmi place magenta. Știu. Și dragi, suntem pe cea mai nouă versiune de Minecraft. Da. Vrei să faci tu onoarea? Onoarea pentru ce? Pentru Nu, magenta. lasă-mă. Hai, lasă-mă, faci cu prostii, lasă. Am două magenta dai. Am două magenta dai. Trebuie să încerc să văd așa pe întuneric. Gata, am găsit. Creeper. Creeper, tu Creeper, am pierit. De ce sunt eu prost? Am pierit. Am pierit și eu. Păi normal, ești prost! Dacă ai murit. Da, hai că... Squid! Culoarea neagră! Și tu vrei culoarea neagră. Okay, deci Dă-mi Isa culoarea odată, Squid. Prost. Eu eram în pește, asta aici. Hai că e destul de aproape. Trebuie să iau cu pacii ăștia de aici, știi că ne încurcă. Pe mine nu mă încurcă lemnul niciodată. Creeper, fericit. A făcut. Mi-am dispărut temele. Nu pasă, mi-am pasă. Și călul. Ba nu. Eu mă duceam într-o altă gară, Doamne. Hai bre, asta. Fugate, dar Squid ăsta nu mai vrea să moară. E Squid. Mă bă la ce este. Ala, mie mi-a dispărut temele așa de repede, să nu le găsesc eu. Gata, la amândoi magenta, da. Nu le găsesc deloc, adică deloc. Cum? Nu, cred că au fost explodate. Bă, asta e un loc smeche pentru casă. Ba nu. Eu pun pauză un pic. Bine. Bun, am revenit. Wow. Oh, fuck, e noapte. Really? Nu știam. Iar ieșit un pic. Mamă, cu versiunea asta pot să aleg mai repede, să mă greu. Mă îndoiesc. Dar nu. Uite cum aleg. Poate Ce prost sunt, mamă, nu. Că dacă m-am mâncat pe un
Tibi, ești prost, vino acasă. Vine. Naibii. V-ați realizat că de fiecare dată când mergeți pe gravel se aude un sunet aparte? Mamă, ce șmecher. Să nu-i ziceți lui Tibi. Bine, nu? Bă, du-te naibii, bă. Cine eu? Vino, tată! Stai și că mor o vacă. I-am băgat să bea în cur. Ești prost rău, Tibi. Mersi. Vino încoace! Vino acum. Ce? Am uitat. Să mă dă naibii. De ce? Mai am singur bucam. Eu vin pauză iarăși. Dacă nu vii acasă acum, să mă rog Ce? că te omor. Ai uitat cumva că este lumea mea? Fuck me. Eu nu te mai aștept. Pur și simplu eu mă duc să-mi fac casă. Niet. Avem măcar lemn? Ce? Avem lemn? Da, am eu 12 prelucrate. Da. Well, dude, ce asta? Vino acasă! Bă, bă, sunt palete aia de peșteră. Acum au E- pe care le-am făcut. Dacă ești curios cât e ceasul, e 11:53. De unde stai seama? Că m-am uitat. O să naibii. A, în viața reală, nu Minecraft. Am găsit o să fie din nou. O să naibii. Nu mai spune. Ai o surpriză. Mersi. Dacă ai făcut ceva rău la casă, să vezi ce sabie Nu. să tragi. Magenta! O să naibii. Ei, asta e un pic. Ce? Tu ești împăturit. Băule! Au! Că mă derută atât. Dar e roz, mai bine făceam purple. De unde să găsești eu purple? Purple arată mai bine, magenta de și roz. Oare asta sună magenta? English? Dacă mai dai o dată, îți iau fix abia în cap și îți dau headshot. Sau... Este așa, cam am pe aici un arc. Pe aici un arc de la schelete. Aici... A, nu mai am. Nasol. Știu că aveam 2 săgeți și un arc de la un schelet. Mă pot găsi. La blue eye. Nu mă pot găsi. Am că e toi arme. Mai găsit! Da! Bă, mai am 2! What the fuck? Mai am 2 inimioare! Mai am o inimioară! Omoară-l! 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 Fuck. Nu te-am omoară. Du-te naibii! Bă, eu nu te-am făcut nimica. Minți. Mori! Bă, nu uita că tot eu am sabia. Bă! Ha! Ce ești așa de prost? Că nu eu te-am lovit cu arcul. Te rog, dăm lemnul. Excetul lemn, Tibi. Hai că ești prost. Excetul lemn. Dă-mi temele. Nu mă dau lemn. Mi-ai luat și sabia și târnăcopul. Ba nu! Ba da! Uite. Și atunci unde Dumnezeu sunt? Prostule. Uite-le jos. Prostule. A, nu, aici sunt țite până mele.
Aia micul meu skeleton, să-l omorâm. Da, cu care m-a omorât prima dată. De ce să nu mă Da, dați bun? dar nu te-am omorât. Nu, dar m-ai lăsat cu jumătate de viață. Prost. Da, dar nu te-am omorât. Dăm lemnul. Bine, am fac lemnul unul singur. N-am nevoie de post. Adică n-ai nevoie de tine în sus? N-am nevoie de post. Da, eu sunt prostul nou. Costa lemnul meu. 12 ca al meu. Ce să zic? Bine, mă, ia. Nu, lasă. Boule, uite Pentru că aici. nu am nevoie. L-am lăsat aici în fața ferestrelor, dar nu. Nu mai am nevoie de el. Ia-l. Ia-l înapoi, că nu am nevoie de el. Hai, Tibi. Uite-ți aici lucrurile de început. O să pare rău că nu vorbesc dacă frumos este așa. Uite și lemnul. Uite, pentru că eu nu te-am omorât, ia vină un pic. Ești un prost. Prefer să rămâi în spital. Până așa aflu ca să mai bună decât cea pe care o facem noi aici. Ce? Nimic, lasă. Nu mă ascultă pe mine. Ăsta fie un loc bun. Ăsta. Ai ghiște faptul tăi acolo jos. Mă, prostule, ca să știi. Eu am mai mult magenta. Oameni buni, deci fiți atenți. Deci acum dai vina pe mine. Pe ce să dau vina? Pe mine. Nici măcar nu mi-a ascultat. Oameni buni, fiți atenți. Serialul se numește Survival în 3, dar încă nu o să mai fie Survival în 3. Survival în 2. De ce? De ce oare? Din cauza mea, normal. Bă, da, frate, că zici că să știu, am găsit pumpkin. Ce? Oricum ești dator cu o moarte. Tibi, nu mă omoră acum, că băiașile sunt și departe de casă. A, mă, Tibi! De ce nu ți-ai luat toporul din... Fiindcă eu n-am topor de șteptea. Fiindcă eu n-am topor de șteptea. Să mă aștept, să mă ascult. Ți-am lăsat un topor în chest, boule. Bă, nu. Deci, tu acum o faci pe prostul sau ești prost? Da, normal, că o să-mi vezi că eu mereu sunt prost. Da. Bine, nu te cunoști. Ia tu, ia tu, ce
ce sabie de piatră? Hai, dă și mie piatră. Nu mersi, ți-am lăsat ucis. Ce? Sabie de piatră? Nu, topor de piatră. Și piatră. Ia nu spune simțit. Ca tine. Dar eu sunt nesimțit. Cred că prima dată tu ai fost să mă omori. Băi, eu nu te-am omorât, frate. Dar prima dată ai vrut să mă omori. Oh, și știu de ce. Fiindcă erai gelos pe mine că eram împăturit și tu nu erai. Dar tu asta ai zis! La mine ziceți-mi în comentarii că el asta a zis. Dislike la Lucy and subscribe. Are 6 de prea mulți abonați. Și e o problemă? Da. În plus nu îmi place cum arată casa ta în copac. Sau mai bine Nici ce, nu zici e a mea. o casă. Nici ce, nu este a mea. Da, sigur. Dacă locuiești în ea ta. Ia lui Blue Eyes, idiotule. Nici eu știu. Nu mai spune. Nu e sunt ăla care acuză pe nedrept. Mama, uite-le de la negru. Da, nu știam. I-am luat pe el. De pe ce? De pe lemn? Da. Păi de ce? Eu n-am găsit primul. Deci e lemnul tău, deci nu. Ia-mă unde ești, că sunt așa mai nevăzut. Tibi! Nu e lemnul tău, să știi! Dați-vă și voi. E lemnul... Hai o magă. Oricât de prost ar fi. Hai o magă o dată. Că Sau oricât cu de ce place prost să mă aș mor. fi. Eu nu țip niciodată la filmări. Niciodată. Să-mi spune și mie dacă am țipat vreodată. Sau am urlat. Sau am făcut ceva rău în general. Dar vreau că ceva rău. Ai fost gelos pe mine și Nu, am făcut un singur lucru rău. Te-am băgat în serie. Ca să știi, E nu a fost singurul hotărârea meu ta. regret. N-a fost hotărârea ta. Ba da. Pentru că e lumea mea și eu pot să te bag și să te scot. Da. Dacă vreau, pot să Da, fac serie hai, doar cu Don Blue Kick. Eyes. Da, hai, Don Kick, să văd. Dacă există o comandată, să o facem. Știi asta așa, filmăm de 20 de minute. Hai ieși afară să ca să închei filmarea. Eu filmez de 17. Și ce? Se pare puțin? În timpul acesta m-am mai luptat cu Bun, tine. am revenit. Fiindcă, doamne. Fiindcă ne-a sunat tata. Da, am sunat cineva, am răspuns. Tu scrie pe rumete! Oh, fuck me. Cine? What? Dude! Asta e așa de incorrect! Fuck! Mă sper. A zis mineri. Domne, zâmbăle. Aaaa! Am jumătate de inimă! E frică! Am eu o soluție. Gamemo. What the fuck? Uite cum... Uite! Oameni buni, uitați! Zombie cu lopată de iron enchantată. Da, bine. Eee, nu mă atinge să... Bă, eu am jumătate de inimă. De ce ești pe muntele ăla? Tibi, casa nu e în biomul ăla. Doamne, sunt doi scheleti în față și un creeper în dreapta. Atunci fugi. Sper să nu mă văd de scheletii. Și am văzut cum s-a spawnat o bază. Am 2 ani jumate acum. Bă, unde? Bă, pot să filmez cu vaca sunt pe deal. În clipa asta am jumătate de viață. Cred că mă duc să-i atac, dar nu asta.
N-ai sabie? Fuck my leg, dar am turnat cop. Cum n-ai sabie? Ți s-a spart? Da. M-a văzut un skeleton. O, da. Mai, am 3 vieți, Aaaa! M-a omorât. Știi tu cumva pe ce? Oameni buni, îmi pare rău, trebuie să-mi dau. Mergi adu. Da. Uite-mă. Ce tactic. Uite. Am nevoie de la acela, am strâns o grămadă de lână. Hai, intră-mă pe gaură. Știu că eram pe acolo. Bă, ce astea sunt itemele mele? Nu stă la mine. Și cu luna asta ce este? Ia mea. Bă, și aveam și eu o bucată de lână și mai văzusem o oaie pe undeva. Vezi că am 7 liliaci. Lilieci. Uite roșu. Bă, unde-i mă pădurea uite roșu. aceea? Gata. Rose bush. Am un și rose red. Așa se numește, da, rose red. Am și rose red. Bine, am fost... Dar din păcate mi-am pierdut un negru. Mă duc acolo. Unde eram? Oh, Acum, de acolo. Bă, uite-o Ce lună. laghe, Uite un tip. Bă, nu mai știu unde eram. Și am Uite o oaie. trecut pe lângă o lamă. Trecusem pe lângă o lamă. What? O lamă? Eu am văzut o lamă. Una albă? Nu. Una marron. Ok, deja am trecut pe aici. Ok, mă uite pe aici. Sunt. Chiar aici. Tibi, am o Oh my Tibi, fucking am god. o lună roșie și una magenta. Oh fuck. Du-te, n-ai. I'm on capa. Tibi, uite, am două, Yes, Tibi, am 20 briciuri, am 20 briciuri, bărțuri și 20 de oacuri. Oamenilor, îmi pare rău pentru ce o să fac acum, dar de efecte nu mă pot face. Să-mi iau înapoi sabia aceea de piatră pe care o aveam eu inițial. Deoarece... Deoarece, ce te-a spart? Ok, sabie... Nu. Stone sword. De ce ți-o iei, fiindcă ți s-a spart? Nu, ca să mă răzbun pe acei scheletoni care aparent au murit deja. Plus că am văzut pe aici o oaie. Uite. Poți să o mă și cu mâna. Și ce? Mi-e mai rapid cu sabia. Uite, văd aici și o vacă. Bă, cred că m-am pierdut chiar. Încă o lamă! Dude! O lamă? Aha. Nu spune că ai lana, spune că ai lana, spune că ai lana. Am. Câte bucăți? Nu știu, stai să văd. 2. De ce? Cum se face? Cum se face? Uite. Ce? Oh, deci la aia se referea chestia aceea. Deci chestia aia se referea la carpet? Eu nu înțelegeam ce era... Da, nu poți să mergi pe ea. E un bug. Nu poți să mergi pe ea. E un bug, cred. Dă-mi înapoi carpetul, be! Bă, și-am mirosit două luni? Bine că am mai văzut o lână, o oaie neagră. Eu am un red. Fuck me, schelet! Mai văzusem pe aici încă o lamă. De ce mi-ai pus chestiile? De ce mi-ai pus lucrurile? Bun, lasă-mi lama în pace. Fuck! Un witch în casa mea! Da, nici de asta nu pot călări. De dracu. Nici de asta nu pot călări, măi. Mă, ce bag nasol.
Vrei să o facă? Băi, ești așa de nablet. Eu? Da. M-am arăt Twitch-ul, du-te dracu. Ce? Trebuia doar să-i dai spam. Spawn, pe versiunea asta, eu nu cred. Eu tot. N-am putut să-i bag pe te rog, vină. Un witch și un schelet. Și nu mă lasă să-mi iau toporul. Filmezi acum? Omoară-i, te rog. Te rog, omoară-i. E în partea aia. Mi-a luat itemele. Mi-a luat pumpkin-ul nesimțitule. De ce am o lână roșie? E a mea. Eu vreau să-l omor. Eu vreau itemele prostii. 2 glowstone dust și 2 sugar. Dacă am văzut și o poziție dopant. Da. Unde sunt? Unde mi-e toporul? Mă, te coordonă nu puțin de night vision. Te coordonă puțin de night vision. De ce? Să mi-l găsesc. Te rog. Numai una. Mi-ai luat itemele? Mi-ai luat itemele? Mi-au dispărut. Bă, cât gol să mor eu! Wow. Poate n-am. De ce? Ce ai avut? Tot ce am este din asta ta. Cred că celelalte mi-au dispărut. Ah, nu. Uite în culorile magenta. Oare Blue Eyes ce culoare vrea la pat? Albastru. Probabil asta e. Uite, mi-am găsit și cu... Ce poțiune ai vrut? N-am zis pe aici. Stai să pui pe aici, nu știu cum arată. Albastru, frate. Gata, am găsit-o. Mi dai? Tu de câte minute filmezi? 300 de minute. Doamne, ajută! 28, 29. Ia, vino aici în casă. S-a oprit filmarea. Oameni buni, cu toate astea fiind spuse, i-au încheiat videoclipul prea ciudat. Bun, oameni buni, cam atâta pentru acest episod și pa, pa!